Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii martie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Taur. Să vedem despre ce este vorba. Încep cu descrierea tranzitelor astrologice, urmând ca ulterior să vedem ce ne spune energia în cărțile de oracol, în cele de tarot, dar și în talismane. Luna martie este de departe una dintre cele mai aglomerate din punct de vedere energetic. Vom avea precum urmează: Venus în retrogradare în Berbec, Mercur intră și el în Berbec și va retrograda la jumătatea lunii pe zona casei a 12-a. Ulterior vom avea eclipsa de lună din Fecioară sau luna plină, care activează casa a 5-a. Vom avea luna nouă sau eclipsa de soare din Berbec. Sigur că și soarele intră în Berbec, se schimbă energia, se dă startul acestei noi direcții despre care vă vorbeam și apoi vom avea ingresul lui Neptun în Berbec, tot pe casa voastră a 12-a. Această casă a 12-a este o casă încețoșată pe care nu o înțelegem. Este zona inconștientului colectiv, este o casă a spiritului, nu a materiei. Așa se face că această lună martie pentru voi este un dar, un cadou, puteți să spuneți, din partea divinității, care activează lumile subtile, deschiderea către lumile subtile și către identificarea eului autentic. Este o lună de introspecție și de contemplare, mai ales pentru voi, căci această casă a 12-a spune retragere din planul social și înțelegerea în profunzime a vieții, așa cum a fost ea creată. Berbecul este un semn cardinal de foc și înseamnă acțiune. Toată acțiunea voastră va fi îndrumată sau îndreptată către subconștient, către a descărca informații din planul eteric pe care până acum nici măcar nu le concepeați. Taurul se poate trezi în conștiință începând cu această lună, pentru că avem această eclipsă de soare care trasează o nouă direcție. Cine ești tu cu adevărat la nivel colectiv și de unde vii? Tu ca spirit în materie. Pot apărea schimbări de carieră, pot apărea schimbări când vine vorba despre comunitatea din care faci parte, cartierul, pot apărea schimbări în ceea ce privește familia ta extinsă sau metodologia, mentalitatea, cum gândești, ce spui și către ce te îndrepți în această viață. Este o lună de foc, este o lună care activează în fiecare dintre noi potențialul cel mai înalt. Dar casa a 12-a, unde se vor petrece pentru voi marea majoritate a tranzitelor, aduce în prim plan necunoscutul. Necunoscutul devine cunoscut pentru voi. Atenție însă că Neptun intră în casa a 12-a, este o casă pe care o guvernează, vă pune în directă conexiune cu eul autentic, cu spiritul din care veniți, cu divinitatea, dar în egală măsură vă poate face și să vă pierdeți ușor contactul cu realitatea, în sensul că veți fi așa între două lumi, cu un picior în afara spațiului și al timpului și cu un picior aici în materie. Ne învață această nouă direcție de care beneficiem acum, cum să ne eliberăm de atașamente, mai ales la nivel material. Guvernatoarea voastră este în Berbec, în retrogradare. Cine ești tu cu adevărat și de ce simți că nu meriți, că nu poți? Cine este identitatea ta, de cine ești atașat și de ce crezi că depinzi de ceilalți? Avem și luna nouă sau eclipsa de lună în Fecioară, se activează pe zona casei a 5-a, care are legătură cu copilul interior. Tot ceea ce s-a petrecut în pântecul mamei, ba chiar cu 2 generații înainte, poate ieși acum la suprafață, pentru că voi, cei care mă ascultați acum, aveți cheia vindecării neamului vostru. Și nu doar a neamului vostru, căci noi suntem toți parte dintr-un întreg, dintr-o singură energie creatoare. Aici, pe zona casei a 5-a, vorbim și despre relațiile de iubire, vorbim și despre copiii voștri, vorbim și despre iubire, despre creativitate, pasiune, bucuria vieții. Fecioara este semnul care ne responsabilizează, ne indică detalii despre rutină la nivel general, dar ne indică și detalii despre cât de critici suntem cu noi, autocritici, poate chiar perfecționiști. Nu îndrăznesc să încep ceva nou pentru că mi-este frică de cum ar putea ieși. Vreau să iasă totul foarte bine. Voi aveți un blocaj când vine vorba despre inițiativă, pentru că preferați cel mai probabil întâi să studiați și apoi să executați. În timp ce
oamenii de succes învață on the job, exact așa se numește, on the job training. Pe măsură ce înaintează către obiectivul lor, învață, se documentează și devin din ce în ce mai buni. Se pot pune punct unor relații de iubire în cazul în care conștientizați acum că ați fost într-o sferă de sacrificiu. Unii dintre voi puteți obține o sarcină în sfârșit în cazul în care doreați să aveți copii și nu se putea întâmpla acest lucru anterior, sau să aveți grijă la sănătatea copiilor voștri, nu pentru că li se poate întâmpla ceva, ci pur și simplu abordând holistic minte, trup, suflet. Să fiți atenți la conexiunea și relația pe care o aveți cu ai voștri copii, pentru că ei sunt viitorul nostru, dar și al vostru. Sunt teme foarte profunde pentru că sunteți cei care stabilizați materia, atât că indicat ar fi să înțelegeți că materia este și ea o frecvență. Nu este așa solidă precum o vedem noi și aveți un rol foarte important, iată, la nivel de inconștient colectiv, adică întreaga umanitate depinde sub o formă sau alta de trezirea voastră în conștiință și de vindecarea rănilor proprii. Este o lună complicată, dar și foarte spirituală și foarte profundă. Acel eveniment de lună plină din Fecioară se petrece lângă nodul sud karmic, care este acum în Fecioară, și aici vorbim despre rănile noastre, ale tuturor, toți avem așa ceva, despre cele 5 răni care nu ne permit să fim eul nostru autentic, tocmai pentru că vorbim direct despre copilul vostru interior. Cei ce nu-și conștientizează viața, sigur că o transmit mai departe descendenților direcți. Avem o misiune importantă, nu suntem pur întâmplători pe aici în existența noastră. Să vedem mai departe ce ne spune și oracolul. O energie mutabilă. Se face tranziția, este un fel de metamorfoză, să-i spunem așa, de la energia voastră fixă la una mutabilă. Sau vi se spune în această lună să încercați să fiți foarte flexibili sau să filtrați foarte bine informațiile care ajung la voi. Sau să învățați să primiți pentru că meritați. Atenție la psihosomatică, pentru că pot apărea simptome, dar ca și efecte ale unor boli sau conflicte din copilărie. Casa a 10-a, cariera, schimbare de carieră. Fii flexibil când vine vorba despre menirea ta aici în viață, ți se schimbă direcția. Unora dintre voi, imaginea publică. Este nevoie să vă adaptați puțin la noua societate, la noua ordine care se implementează acum în timp ce vorbim. De asemenea, s-ar putea unii dintre voi să fie nevoie să vă retrageți din câmpul muncii pentru a medita puțin, să vă odihniți mai mult, să vă luați viața mai mult în serios și să vă puneți pe voi pe primul plan când vine vorba despre grija pe care o aveți față de voi înșivă. Copacul și îndepărtează-te de ei. Sunt necazuri, sunt probleme, provocări vechi pe care trebuie să le eliberați, mai ales dacă aveți diferite suferințe la nivel medical, să le spunem așa, pentru că această casa 12 indică izolare, indică închisoare, indică de asemenea și spitalizare. Toate bolile, toate simptomele pe care le-ați avut până acum au fost ca un fel de jurnal, ca un fel de carte pe care ar fi trebuit să o citiți și să identificați acolo întocmai și tratamentul prin care să vă puteți vindeca. De asemenea, este o foarte bună perioadă prin care să identificați fricile voastre și, nu în ultimul rând, foarte important, analizați foarte bine viața copiilor voștri, dacă sunteți părinți, pentru că viața lor oglindește viața voastră și nu au venit, să spunem așa, cu un manual de instrucțiuni. Practic, voi trebuie să faceți traducerea și adaptarea. Vă puteți vindeca reciproc și este o lună prielnică pentru asta. Este o lună care deschide, așa cum am spus, noi oportunități către prosperitate, către vindecare și către viață bună, dar în funcție de alegerile voastre. Iar aici avem nostalgia. Concentrează-te pe acum și pe aici.
Pot fi interacțiuni în legătură cu familia voastră extinsă, pentru că voi acolo aveți racul ca și arhetip unde se regăsește Marte acum. Marte care este guvernatorul casei voastre a 12-a. Melancolie sau oricât de greu ți-ar fi, fă pace cu trecutul, mai ales dacă într-un anume moment din spațiu și din timp ți-ai judecat neamul, familia, părinții. Pentru alții dintre voi, poate fi o lună foarte bună în care să mergeți la tot felul de cursuri sau să citiți informații despre cum să identifici pe linia ta ancestrală toate provocările pe care aceștia le-au avut pentru a te elibera. Ce nu funcționează bine în viața ta este un indiciu foarte clar care te poate ajuta să proiectezi un viitor mai bun. Iubire de sine. Vedeți? Nu vă vedeți pe voi înșivă. Se pot debloca situații pe zona relațiilor. Să vedem ce ne spune și tarotul. Știu că este mai profundă informația, însă nu veți auzi asta peste tot. Veți auzi acel horoscop mecanic ca la carte, pe care sigur că îl puteți urmări, dar acel horoscop mecanic ca la carte vă va ajuta azi, vă va ajuta mâine și veți repeta istoriile cel mai probabil, pentru că nu mergeți la rădăcina problemei. Pe zona de relații. Ia să vedem ce avem aici. Cei care sunteți singuri, nebunul mi-a apărut întors, nu citesc cărțile întoarse, însă există o provocare aici când vine vorba despre a fi sau a nu fi într-o relație. Am un dubiu. Nu știu cine sunt și dacă nu știu cine sunt și dacă nu mă văd corect, realist pe mine în oglindă sau nu mă cunosc pe mine însumi sau însă am suficient de bine, nici nu pot întemeia o familie pentru că nu știu ce vreau. Acesta este mesajul pentru voi. Când voi veți dori o relație, un partener și veți ști cine sunteți, veți alege, veți face o alegere, să intrați într-un parteneriat, dar o alegere conștientă cu cineva, acest lucru se va întâmpla. Este doar intenția care, deși este trasată, nu are în spatele său o acțiune foarte bine susținută. Pentru a putea intra într-un cuplu, trebuie să vreți cu adevărat. Dar voi sunteți melancolici și nostalgici în urma tuturor experiențelor avute până acum, pe care trebuie să le înțelegeți, iertați, cum vreți voi să-i spuneți, și să le eliberați. Așadar, luna martie va aduce un prilej foarte bun să scăpați de îndoială și să treceți la următorul nivel. Cei care sunteți în relații deja formate, aici sunt lucruri care au intrat în disonanță când vine vorba despre voi și partenerii voștri de viață, mai ales în ceea ce ține de acțiune. Unul dintre voi acționează într-o direcție, celălalt în altă direcție. Deși formați o familie, s-ar putea să nu existe între voi sinergie. În aceeași casă, dar nu pe aceeași lungime de undă. Iar acum energia vă arată următorul lucru. Retrage-te puțin din tot ceea ce faci la nivel de activitate zilnică, din tot ceea ce spui și fii un fin observator al familiei, al relației tale, pentru că undeva s-ar putea unul dintre voi să își impună foarte mult punctul de vedere, iar celălalt să depindă în permanență de acest punct de vedere sau să nu aibă libertatea de a se exprima liber, de a spune ceea ce gândește. Este o lună foarte bună pentru a ieși din sfera aceasta de sacrificiu, din teama de a nu fi iubit dacă spun cine sunt sau dacă arăt cu adevărat cine sunt. Este o lună în care partenerii de viață vă pot înțelege și vă puteți lăsa jos garda, scutul. Puteți fi vulnerabili pentru că așa vi se sudează din ce în ce mai mult relația în care sunteți. Pentru unii dintre voi, să știți că poate apărea o sarcină și sigur că este un motiv de bucurie. Pentru cei care doriți să vă împăcați cu cineva, dacă ați avut o despărțire recentă, cu cât rămâneți mai blocați în acea energie, cu atât mai greu vă va fi să depășiți momentul. Din ce văd eu aici, este o chestiune de orgoliu și de mândrie. Nu puteți accesa frecvența împăcării din cauza mândriei sau orgoliului, al vostru sau al persoanei respective.
Asul de cupe. O lună foarte bună, așa cum am spus, pentru parteneriate, dar pentru a trece la următorul nivel și anume acela de iubire necondiționată, pentru a te desăvârși, pentru a intra și tu într-un proces de transformare. Uite, scânteia iubirii și partenerul tău de viață. Cei care sunteți singuri, da, aveți o șansă, poate fi și o cerere în căsătorie, poate fi cea mai bună lună în care energia voastră să deschidă așa o oportunitate către parteneriat. Pentru cei care sunteți în cupluri, este o lună care vă duce către înțelegere. Ar trebui să evitați contrazicerile, ar trebui să vă gândiți mai mult la scânteia dintre voi doi, să încercați să nu faceți comparație între partenerii voștri de acum și cei pe care i-ați avut înainte. Este o lună foarte fluidă când vine vorba despre relațiile de iubire, deși pentru că a apărut regele de cupe mai devreme și spânzuratul, este o teamă. Mă iubește, nu mă iubește, un fel de floare ale cărei petalele tot rupeți și oscilați, nu știți ce să credeți. Aici este iubire. Aventură, să îndrăznești să te deschizi către noutate, să fii mai flexibil, să fii mai jucăuș, să lași lucrurile să se întâmple mai ușor de la sine prin a evita să le controlezi. Și faptul că v-a apărut această energie mutabilă, Gemeni, Fecioară, Săgetător și Pești, indică următorul lucru. Pe măsură ce Venus va ieși de sub influența cardinală a Berbecului și se va muta înapoi în Pești, activează casa voastră a 11-a și vă recrează o oportunitate către un nou viitor. Se poate schimba viitorul. Sunteți acum practic cu zarurile în mână înainte de a fi aruncate în aer. Reparație. Este o lună pentru vindecare, așa cum am spus, în care arhetipul vostru vă cheamă la apel, vă cheamă să reparați în voi nesiguranța, frica, teama, programul acela foarte stresant, atacă și fugi, programul de supraviețuire. De asemenea, se reaprinde flacăra iubirii pentru foarte mulți dintre voi. Este o lună foarte benefică în care puteți lăsa grijile deoparte pentru a sărbători vremurile frumoase, pentru a merge în concedii, pentru a vă conecta de la suflet cu partenerii voștri de viață. Să vedem la nivel de plan material ce se întâmplă. 2 de spade, regina de cupe, 10 de cupe și soarele. Grijile voastre se pot încheia. Nu este ca și când voi duceți lipsă de resurse, pentru că Taurul este guvernat de Venus și Venus este cea care ne oferă indicii despre bani și relații. O relație mai bună cu banii, să identificați dacă aveți vreo provocare la nivel financiar, unde nu credeți că meritați. La nivel foarte pământean așa, se întâmplă niște lucruri care vă aduc niște beneficii majore. Aveți parte de succes în această lună, să întreprindeți ceea ce vă doriți. Pentru unii dintre voi este sarcină, exact cum am spus, și posibil un concediu de maternitate sau nevoia de a-ți face niște economii pentru o perioadă în care va fi nevoie să investiți bani în copiii voștri. Pentru alții dintre voi aici este un dubiu legat de locul vostru de muncă, unde unii dintre voi nu mai găsiți plăcerea sau bucuria de a face ceea ce faceți acum și s-ar putea ca această lună să activeze un nou potențial și să vă schimbați la 180 de grade domeniul de activitate. Este o schimbare de domeniul de activitate aici, dar este cu succes. Unii dintre voi nu sunteți pe traiectoria voastră corectă. Opt de cupe. Da, unii dintre voi s-ar putea să fiți nevoiți sau să vă vină idei, practic, să faceți o schimbare de carieră, care de altfel va fi și foarte benefică, mult mai sustenabilă în viitor. Judecata. O revenire asupra unor gânduri, revenire asupra unei decizii, dacă să mai fac asta sau nu. Și puteți să vă găsiți un alt loc de muncă atunci când Venus ajunge din nou în Pești spre sfârșitul lunii
chiar începând cu luna aprilie. Se întâmplă lucrurile în așa fel încât voi să vă ridicați aceste semne de întrebare și să vă asigurați cumva traiul, dar la nivel general, pe termen foarte lung, pentru că ceea ce faceți voi acum vă asigură traiul, dar pe termen scurt, cel mult mediu. Pentru alții dintre voi este o perioadă în care lucrurile încep să se miște cumva și vă stabilizați la nivel financiar. Se deblochează ceva. Și dacă nu lucrați în acest moment, vă puteți găsi un loc de muncă. Dacă lucrați, cumva, unii dintre voi ați stagnat și vă puneți întrebări. Mai stau, mai fac asta sau nu? Aveți oportunitatea să faceți o schimbare, pentru că veți avea luna plină sau eclipsa de lună în Fecioară pe casa a 5-a, pentru că ceea ce faceți acum nu vă aduce bucurie și a devenit cumva o rutină. Practic, faceți doar pentru că trebuie făcut. Această lună vă deblochează și la nivel de bucurie și la nivel de creativitate drumul sau canalul către ceea ce este cumva predestinat sau menit pentru voi să faceți. Se deblochează și partea financiară, puteți încasa mai mulți bani și aici, după cum spuneam, perfecțiune. Să mergeți un pic și cu fluxul, dar în egală măsură să fiți și pregătiți în domeniul în care vreți să activați. Voi aveți vărsătorul pe casa a 10-a, adică aici unde v-a apărut această arcană, se transformă locul vostru de muncă sau cariera voastră. Ar trebui să avansați. Și este o lună care vă permite avansare, dar unora dintre voi vi se spune foarte clar că nu sunteți pe drumul potrivit pentru voi, că nu puteți avansa aici unde sunteți. Și că apar șanse să ajungeți unde vă este vouă mai potrivit să ajungeți. La nivel emoțional, uite, lucrurile cu toate tranzitele acestea din Berbec vor începe să vă aducă satisfacții personale. Pentru unii dintre voi, dacă aveți o idilă ascunsă cu cineva, această lună, atenție că vă poate aduce o sarcină, surpriză, o sarcină neplanificată. Pentru alții dintre voi este o lună de contemplare în care vă faceți niște planuri foarte solide pentru viitor, pentru că până acum, uite, v-ați lăsat purtați de val și a venit timpul să gândiți pe termen lung viața, planurile și tot ceea ce aveți de făcut. Alții dintre voi trebuie să treceți de la etapa de moment la etapă care implică viitorul. Ce vreți să faceți voi în viitorul vostru? Aici poate fi și o situație foarte pasională cu cineva care începe să își intre mai mult în rolul pe care îl are, care începe să se dezghețe, să se îndrăgostească, ori voi, ori o persoană dragă vouă sau persoana cu care sunteți în relație, începe să devină mai maleabilă, mai pasională, mai drăgăstoasă cu voi. Împărăteasa vă aduce posibilitatea să aveți parte de succes, bani, relație, atât că cu toată energia berbecului din casa a 12-a, sub o formă sau alta, vi se spune, trebuie să devii înțelept, să nu te mai lași ghida doar de planul acesta material, pentru că întreaga materie este o frecvență. Cine ești tu la nivel de suflet? Medical vorbind, atenție la metabolism. Pot fi afecțiuni sau simptome care să indice afecțiuni în ceea ce privește organele sistemului endocrin. Poate fi aici inclusiv ceva autoimun, o provocare cu vreo boală, pun ghilimele de rigoare, pe zona autoimună pe care o puteți identifica și trebuie să vă preluați frâul vieții voastre. Este o chestiune care ține de identitate, de cine sunt eu, independență, autonomie. Pentru alții dintre voi este un început bun în afaceri, să știți. Diferent de ce anume aveți voi în minte acum. Luna Martie oferă indicii despre identitate și ce vrei de la viață.
5 de spade. Nu mai compromite nimic. Ce vrei tu? Ce vrei tu? Și puterea. Puterea să treci dincolo de compromis. Puterea să te desprinzi de planul acesta material sau de un loc de muncă la care mergi doar pentru a-ți câștiga existența, pentru că există alte oportunități care te așteaptă. Voi sunteți cei mai stabili la nivel financiar din întreg zodiacul. Vorbim aici despre puterea de a lua taurul de coarne, realmente puterea de a spune ceea ce îmi doresc. Mai poate fi vorba și despre migrene, să aveți grijă, dar și la nivel de sistem nervos. Să aveți grijă pentru că s-ar putea ca oboseala să vă ajungă din urmă. Să vedem ce ne spun și talismanele. Plămânii, tristețea. Tristețea de a fi singur sau tristețea de a nu fi auzit. Sunteți triști pentru că ceea ce spuneți voi nu contează sau cineva cândva nu v-a ascultat. Sau a trecut peste cuvântul vostru, nu v-a luat în considerare și aveți acum ocazia să alchimizați acea poveste și să vă eliberați. Uite, pentru a merge către viața voastră sub o formă diferită, pentru a avea parte de succes, o victorie. O victorie. Planuri noi de viitor. Pare că această lună va duce una dintre voi și ceva colaborări, însă este foarte important să nu faceți aceste lucruri pentru bani și nici din vanitate, pentru că vor ține puțin. Faima aceea va ține puțin. Bani, putere și glorie. Să luați o pauză de la ceea ce aveți voi în minte acum și să vă faceți un plan, dar pe termen lung. Uite, este vorba despre credință și trezirea în conștiință, așa cum am spus, cu acele tranzite în berbec în casa a 12-a, pentru că berbecul înseamnă acțiunea, iar casa a 12-a o oprește. Nu pot să fac, nu sunt vizibil, nu sunt văzut, nu sunt suficient de văzut. Fiți eul vostru autentic. Pentru alții dintre voi este vorba despre obiceiuri culinare. Atenție la obiceiurile culinare sau dacă vreți să pierdeți kilograme, să vă remodelați corporal. Venus în retrogradare s-ar putea să nu vă ajute foarte mult. Să fiți atenți și la mâncatul compulsiv sau la obiceiurile nesănătoase. Puteți descoperi un maestru care vă ajută să descurcați niște lucruri, să vă creșteți încrederea în voi înșivă. O colaborare foarte bună, un loc de muncă mai bun sau pot fi niște bani, pot fi niște bonusuri pe care să le primiți. Inițiala Y și ceva bun. Voi sunteți acum pe o traiectorie, doar că ajungeți la o răscruce de drumuri și la o bifurcație. Ori este nevoie să analizați voi puțin ce vreți să faceți cu viața voastră sau sunteți în pragul unor hotărâri foarte importante, ori viața cumva va crea acest cadru pentru ca voi să luați niște hotărâri care pe termen lung vă adăpostesc astfel încât voi să aveți parte de un trai bun și de o viață bună. Eu vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți sănătoși și iubiți, împliniți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!